Vreau să vă salut pentru început și să vă spun bine ați venit la Craiova, pentru cei care nu sunteți de aici. Bine ați venit la Cristina Valencia. Copiii sunt pregătiți, îmi spuneam înainte, de spectacol de bălăceală, dar până la bălăceală avem un concurs, un festival național, portativul Veseliei. Abia așteptam să vină anul ăsta, să-l văd pe Victor, dacă spun, să o văd pe Ana, să-i văd pe concurenți, să văd juriul. Dar până la juriu vreau să mulțumim partenerilor, pentru că ne sunt aproape și este foarte important. Mulțumiri Radio România Oltenia Craiova și puteți aplauda. Mulțumim Universitatea pentru Universitatea Televizor. Mulțumim Roman Matei pentru filmarea profesională și pentru fotografiile pe care le va face aici în festival. Mulțumim și sponsorilor, Piticlic, Avon, Pizzeria Fiorello și CB Media. Și aplaudăm și mulțumim că sponsorii ăștia sunt pe cale de dispariție, din ce în ce mai puțin, din păcate. Dar asta este, nu comentăm. Vreau să salutăm juriul, dragi concurenți, și să-i aplaudăm pe cei care sunt acolo la masă. Este vorba despre domnul Claudiu Bulete, a revenit la Craiova, compozitor. Mulțumim că ai venit, Claudiu. Doamna Liliana Chinoveanu, Radio România Oltenia Craiova, îi mulțumim, este și dânsa acolo. Mulțumim și mult, doamna Gina Iscoșul, profesor de muzică, este doamna Gina la Craiova. Și mulțumim mult. Mulțumiri și domnului Florin Neagoie, la corectului. Mulțumim Oana Faciurea, coregraf. Este îndrăgită de toți copiii, pentru că este un coregraf foarte bun și foarte simpatică. De altfel, Oana. Mulțumim doamna Raluca Populescu, este profesor de muzică la Liceul de Muzică din Drobeta Tămân Severin. Bine ați venit la Craiova. Și Alina Briginaru, solist de muzică populară. Asta pentru că la portativul Veseliei anul acesta avem și secțiune de muzică populară, așa că, dragi mămici, tătici, pregătim o oră, o doină, o sârbă, fiecare ce știe, da? Copiii sunt pregătiți, aceștia fiind spuse, hai să cântăm. Cu Simina Vresteanu începem. Hai să aplaudăm pe Simina. Românuța noastră frumoasă, nu mai fi lângă mine Simina. Simina este pregătită de bălăceală, știe să înoate fără colac, decât cu mânuțele și cu picioarele. Nu așa mi-ai spus. Că n-ai colac. Mă duc după aia și verific. Să nu te prind cu colac. Dacă știe să înoate foarte bine, să vezi dacă știe să și cânte foarte bine. Juriul este cu ochii pe ei. Mergem un pic mai în față. Uite, așa mi se spune. Aici vom sta? Aici pe luminițele astea frumoase? Aici. Este suficient. Da? Mulțumim. O ascultăm și o aplaudăm. Simina Vresteanu. Cât de bine
făcută, are 5 ani, foarte bine, Simina. Hai să nu ne ducem foarte în față, că Juliu ne vede oricum. Stați aici lângă mine, da? Am ascultat așadar, am ascultat-o pe Simina Bresteanu, româncuța, muzică și text Viorela Filip. Mergem mai departe și ascultăm pe Andra Neagoe, are 6 ani și ne cântă Nu e mare lucru muzica. Muzică Titel Popovici, text Angela Georgică. Ia să o vedem pe Anda. Unde ești, Anda? Poftim aici lângă mine. Mult succes! Dacă îi aplaudați, să știți că se simt mai bine, se aude foarte bine de aici, se aude foarte bine aplauzele. Îi încurajăm, dar fără niciun fel de emoții. Uite-te la Juliu să-i vezi ce zâmbesc la tine. Ia uite, deja ești cea mai frumoasă. Fii atentă, mult succes! Și ne cântă ce ne cântă, drumul meu. Sper să ai un drum frumos și plin de noroc în viață, Alexandra Panța! Mi-a bătut la ușă cineva, am deschis și erau visele. Le-am întrebat ce vor și nu le-am pus vor. Ce căutați? Mă întreb ce vreți cu viața.
succes mai departe. Ajungem la componenta numărul 4, Riana Păloi. Are 7 ani și ne cântă Eternul Dans, muzică Cristiana Ligești, text Marian Stere. Ești nerăbdătoare, da? Mult succes! Neînvățați, muzică joltiere, și text Marian Stere. Unde-i fata? Hai să o aplaudăm că a venit. Aplauze, mult succes! Fiindcă suntem copii.
Prima concurentă eu o cunosc de când avea 3 ani și jumătate, 4. Da, cam așa, m-a sunat mama și mi-a zis că îi place pe scenă. Și de atunci, uite că a făcut 12 ani și a rămas pe scenă, are și aparat dentar, este deja fermecătoare. Haideți să o aplaudăm, Narcisa Cârstea este ea, sau Luciana de Craiova. Da? Mult succes, Narcisa! Este Anisia. Ia uite! Anisia! Ia uitați-vă, eu sunt în clasa a doua, Maxim, tu? La 12. Ah, am înțeles, un pic mai mare decât mine. Da? Observ. Ce ne plângi? Dernier lansé? Ăsta este? Ia să vedem. Ia să vedem. E pregătită piesa acolo? Îți las microfonul. Merg eu acolo să văd dacă e. Where
Maria Oprea. Este aici, are 11 ani, este și a tot Ruslana Mihailova. Să ascultăm din nou piesa pentru că ne place și să o încurajăm cu aplauze. Ana Maria Oprea. Foarte frumoasă, se numește Andreea Distrate și cântă de când se cunoaște ea pe acest pământ. Vreau să am steaua mea, îi dorim și noi să aibă steaua ei și eu sunt convinsă că are steaua ei norocoasă. Bine ai venit, Andreea! Îți țin pumnii, fii atentă, că mă duc acolo în spate și țin pumnii. Mult succes! Fără emoții! Cât am dat, tot aș vrea să dau, cât am luat, tot mai vreau să iau, să înțeleg lumea cum e ea și apoi să mă apropii de stea. Viața e ca un cerc închis, până acum nu l-am deschis. De trecut nu-mi pare rău și stau și fac tot ce vreau eu, dar nici azi n-am atins nicio stea. Cât aș vrea să pot să alerg mereu, drumul bun, oricât de greu, nu-mi pasă, eu pot să aștept. Vreau să-mi steaua mea, vreau să ajung la ea, vreau să o pot avea, căci eu
N-am atins nicio stea. Să-ți pese ce spun ei. Viața-ți dă chiar tot ce vrei. Dacă ai ști, poți să știi, dar eu vreau să-mi steaua mea, vreau să fii steaua mea, vreau să ajungi la ea, căci eu n-am atins nicio stea. Vreau să-mi steaua mea, o, Doamne, cât aș vrea, căci eu n-am atins nicio stea. Bravo, Andreea, eu zic că ai atins deja steaua ta, e muzica și sunt sigură că vom mai auzi de Andreea Istrate. Mergem mai departe. Următoarea piesă, una care mie îmi place foarte tare, nu știu dacă ați urmărit filmul Coyote Ugly, este coloana sonoră, nu? A filmului. Alice Potru este aici, completat cu numărul 15, Can't Find the Moonlight. Haideți să o ascultăm, aplauze! Under the lava sky, gonna be with you. You know it's gonna be around. If you think that you won't fall, when until the sun goes down.
vedeți acum. E microfonul de la mine, Narcisa și Diana, să le aplaudăm. de veselie urmează muzică populară. Ia să vedeți acum distracție, nu? Vă văd așa, foarte frumoase, foarte zâmbărețe, să vedem ce zice juriu. Dar începem cu numărul 16. Puse Milena Isprate, lung e drumul Gorjului. Hai să aplaudăm, că uitați cât e de frumușică și de talentată. E Milena, mult succes în jurul. Thank you.
uite ce frumoasă e. Ia să ascultați acum ce voce frumoasă. Uite, Alina Pedinaru e cu ochii pe tine, vezi domnișoara blondă de acolo, Crișului, este solistă de muzică populară. Frumoasă e? Poate că la un moment dat când să fii mare pentru și tu solist și îți doresc din toată inima să te văd la televizor, peste tot, da? Să ne spui ce ne cânti. O doină. O doină, ia să ascultăm. Mult succes!
Și am ajuns la Doinița Marin. Ea urmează în concurs, ia să vedem. Ia, uite ce fată frumoasă, să primim cu aplauze. Măi neicuță, măi corușene, asta ne pui, îmi place piesa asta foarte mult, chiar ne venim aici în față, să ne vadă toată lumea, să ne vadă juriul și fără emoții, da? Zâmbim. Mult succes îți doresc! Este aici, cu tot cu mur, cu din murcu. Nu l-ai adus, nu-i decât în cântec, da? Mult succes să-ți doresc! Bună ziua! Bye.
frumos! Mulțumim și noi! Ia să vedem un dans indian, zic. Unde sunt indienii? Ia chiar 10 văd aici, pentru că avem concurenta cu numărul 20. Este foarte ciclam și foarte frumoasă. Haideți să o aplaudăm pe Marielen Badea. Ia uitați aici de concurentă, pentru că Marielen nu este de față în față. Aici asta. Să vedem ce ne sunt sus. Steaua norocoasă, muzică Nicolae Caraja și text Dan Dorotei, da? Ea este Marielen Badea. Să o aplaudăm! Sufletul mi s-a deschis spre poarta cerului. Am dat când ochii am închis râului pe gândul lui și a plutit prin galaxii, iar vasul m-a însoțit. Și când visam la ceva film, o seamea și zâmbit. În jurul meu se luce mii, în ploaie s-a topit. Și când visam la ceva film, toarna mi-a zâmbit. Visam, visam, în cerul stelar, o seamă soare spre mine a venit și a cântat și a dansat. Visam, visam, sub cerul stelar, o seamă rugoasă și plină de har, azi mi s-a arătat. Dansez cu o danseria, visez, visa și plăia. Eu știu, viața mi-o va schimba și drumul meu va lumina. Visam, visam, sub cerul stelar, o seamă rugoasă și plină de har, azi mi s-a arătat. Întrebați m-am cunoscut prin taina viselor. Azi pe pământ eu am făcut loc amintirilor. În jurul meu se luce mii, dispar plutind în zbor. Aud doar glasul inimii, în vasta mergător. Visam, visam, sub cerul stelar, o seacă soare spre mine a venit și a cântat și a dansat. Visam, visam, sub cerul stelar, o seamă rugoasă și plină de har, azi mi s-a arătat. O seamă soare spre mine a venit și a cântat și a dansat. Visam, sub cerul stelar, o seamă rugoasă și plină de har, azi viața mea schimbat. Măi, Marielen, nu te mai cântăm felicitări bunica, pentru că ea este cea care de mic a luat-o de mânuță, a mers la clubul artist și uite că a făcut treabă bună. Nu e chiar rău fata asta. Mergem mai departe, să vedem cine urmează. Carla Boboc este la a doua apariție la acest festival. Primul cer ne cântă ea. Bună ziua! Mi-a venit cu o prietenă. Uite, stăm aici, Carla, da? Să stai aici, te uiți acolo la jur, uite că îți zâmbesc, să știi că sunt oameni buni, că sunt copii. Ce să-ți mai spun, ai emoții? Deloc? Bravo! Carla Boboc!
de la piesa asta, îmi place foarte mult. Anul trecut, dacă nu mă înșel, au luat locul 2 la acestui festival, să vedem anul ăsta ce face. Ștefania Țenea vine acum în scenă. Ia uite-o și pe Ștefania. Cred că te-am mai văzut pe aici pe la noi. Voi cânta, îmi place piesa asta, o cânt bine, da? Ca să iei notă mare de la juriu. Haideți să o aplaudăm! Să vedem cine este. Cu numărul 25. Spune că doar eu nu i-am greșit numele. Acum, pentru că o cunosc de foarte, foarte mulți ani. Emilena Istrate este ea. O Celine Dion de aici, din Craiova, de la piscina Valencia. Ia să te ascultăm, domnișoară. Fim aici în față să te vadă juriu. Aplauze. Emilena Istrate.
noi, Celine Dion. Foarte frumos a fost. Mulțumim. Mai departe, urmează Georgiana Gavrilă. Mulțumesc, mă auzeam ca la fripturică, așa. Georgiana Gavrilă vine acum în scenă. Lumea e un cântec. Muzică Cristiana Liveș, text Viorela Filip, iată-o și pe Georgiana, să o aplaudăm, deci vine aici lângă noi, e și tati aici după stâlp, vezi? Te facem cu mâna, bună tati, așa, ne uităm și la camera acolo și cântăm. Mult succes, Georgiana! Expresivitate. Opa, opa, atenție, aveți grijă. Prea multă bucurie strică. Mergem mai departe, să vedem cine ne cântă. Andreea vine în scenă. Andreea Aolăriții. De Doamne cântec, va spune ea, muzică Viorel Gavrilă, text Eugen Rotar. Andreea, mult succes. Aici să rămâi copilași. Shall we make it?
Bravo, Andreea, foarte frumos. Mai departe, cine este Beatrice? Ia să vedem pe Beatrice, o aplaudăm și să o invităm aici lângă noi. Culturile Beatrice este ea. Și dacă un copil spune nu pot să fiu cu minte, adică mai multă sinceritate de atât cât vrei, da? Ia să ascultăm piesa, muzică Cristiana Liveș, multă baftă!
Da, pentru că ne va cânta o doină de la Dolj. O să vă placă piesa foarte tare, iar pe fată o știți deja. Luiza Turcu se numește. Iată, mulțumesc că ai venit aici. Hai un pas în față să ne vadă și juriu. Mult succes îți doresc! Măicuța m-a măritat după un băiat bogat, îl mai urât. Om din sat, măi, și-am zis fel de mărăține și când îl vedeam că vine se strângea inima în mine, m-apucau fricurile și toate damblalele. Și când vine dracul știa cum îți o brață și dacă așa când eu spălam pe garduri o atârnam. Și picioarul ne dezam și într-un cântec ni le țineam, măi. Ăi, bărbate, bărbate, arădă-mi-ar focul, banii de-i mi-a luat norocul. Tu mi-ai mâncat și viața și mi-ai oferit fața. Ai zis că de ești bogat, nevastă ți-ai cumpărat. Ai, dar funie de-ți cumpărai, mai bine zău că făceai și să te fi spânzurat. Mâine tine să fi scăpat și să-mi fi luat eu bărbatul unul frumos și sărac. Dar să fi trăit cu drag, măi. Și când îl vedea că vine să crească inima în mine, să-i spăl cămașa cu rouă, să-mi fie dragostea nouă, să o supe trandafir la umbră de rozmarin. Printre gene s-o cârpesc cu sulfină, s-o învălesc pe obraz, s-o netezesc, măi. Ăi, și să credeți, oameni buni, că ce vă spun nu-s minciuni, că eu tuna i-am cântat de cu zori până sărac, până când s-a spărzurat, măi. Nici nu mă așteptam să sune altfel. Bravo! Ea este Luiza Turcu. Felicitări! Felicitări, Luiza! Și mai departe vine Andreea. Andreea Istrate este și a pregătită, intră în scenă cu toate șoboritele. Ei, să vezi ce ne distrăm. Aici, în mijloc, să ne vadă jur.
Avem acum, vă spuneam încă de la începutul festivalului, o domnișoară foarte drăguță, Ana Maria Doană este ea. Haideți să o aplaudăm pe Ana. O cunosc de când avea 4 anișori și cred că o să mai auzim de ea, așa cum spuneam, pentru că a făcut progrese mari, pentru că este un copil minunat, care își iubește foarte tare părinții și părinții pe ea, pentru că, uite, să mergi la fiecare festival de atâția ani de zile, peste tot în țară. Locul 3 la Mamaia Copiilor. Vreau să o felicităm și să o aplaudăm, pentru că este un premiu foarte, foarte important. Iar acum ne cântă 2 piese. Ana Maria Doană. Stay
dragostea în viața mea. Tu ai plecat cu dorul meu, știu, și acum ți-e tare greu să te găsesc în este ușor decât cu tine dor. Din ziua mea, în flori de grân, la firul sunt
Și vor fi judecat după fapte, dar asigurându-ne, nu am niciun semn de întrebare.